Vrei să animezi textul cuvânt cu cuvânt în DaVinci Resolve? Primul pas este să creezi o compoziție Fusion. Din pagina Edit, dau click dreapta în Media Pool, aleg New Fusion Composition și apăs Create. Apoi trag compoziția în timeline și o plasez la începutul secvenței. Dau click dreapta pe clipul Fusion și aleg Open in Fusion Page. Știu, Fusion sperie multă lume, multe noduri, multe linii, pare complicat, dar dacă vrei să vezi cum poți lucra simplu și clar în pagina Fusion, poți urmări clipul pe care l-am postat. Adaug un nod text folosind iconița din bara de sus. Apoi conectez nodul text la Media Out. Scriu un text, îi schimb fontul și dimensiunea. Din acest moment sunt gata să încep animarea textului. Dau click dreapta pe câmpul de text și aleg Follower. Asta activează tabul Modifiers pe care îl deschid ca să continui setările. În tabul Transform, schimb modul din caractere în Words. Apoi creez animația folosind keyframe-uri pe valorile X și Y, astfel încât fiecare cuvânt să crească pe măsură ce apare. Merg la frame-ul 10 și setez keyframe-uri pentru ambele valori. După aceea mă întorc la frame-ul 0 și le reduc la 0. În felul acesta obțin o animație simplă de intrare pentru fiecare cuvânt. Merg în tabul Timing și setez un delay de 1, adică o secundă, pentru ca animația să se aplice pe cuvinte. Pentru ca animația să fie mai fluidă, deschid panoul Spline, bifez opțiunea Text și folosesc iconița de zoom ca să văd toate punctele. Apoi le selectez, dau click dreapta pe grafic și aleg una din opțiunile de easing. Aleg opțiunea Outback Cubic care adaugă un mic bounce. În forma asta, bounce-ul este puțin cam puternic. Dau click pe pătratul de la capătul mânerului curbei și îl cobor ușor ca să reduc bounce-ul. Fac același lucru și pentru cealaltă parte, astfel încât curba să rămână echilibrată. Am păstrat efectul de bounce, dar acum este mult mai subtil. Pentru pasul final, deschid meniul Tools și merg la tabul Settings. Aici pot activa Motion Blur ca să dau animației un aspect mai finisat. Bifez Motion Blur și ridic Quality la 10. Pentru ca textul să fie mai vizibil și să iasă mai bine în evidență, pot adăuga o umbră. Apăs Shift plus Space, caut Drop Shadow și aplic efectul. Apoi ajustez intensitatea, unghiul și distanța până când arată bine. În felul acesta, textul rămâne clar vizibil pe orice fundal. Acum, ca să salvez animația creată și să o pot folosi oricând, primul pas este să selectez toate nodurile. Dau click dreapta pe oricare dintre ele și aleg Grup. Apoi dau click dreapta pe grupul pe care tocmai le-am creat, merg la Settings și selectez Save. Dau un nume efectului de text, acesta va fi numele care va apărea mai târziu în lista de titluri din DaVinci Resolve. Pot salva fișierul în orice folder de pe calculator. Ca să-l adaug în lista de titluri, merg la Effects, Extend Templates, apoi Edit și deschid categoria Titles. Deschid folderul în care am salvat animația și trag fișierul direct peste folderul Titles. Din acest moment, defectul este disponibil în program. Ca să verific dacă totul funcționează, mă întorc în pagina Edit, deschid secțiunea Titles și caut numele efectului pe care l-am creat. În cazul meu se numește text animat. Îl trag în timeline și văd imediat animația creată. Partea bună este că pot personaliza complet acest efect pentru fiecare video. Selectez clipul cu titlul, intru în pagina Fusion și văd grupul de noduri creat la început. Dau dublu click pe grup ca să intru în structură. De aici pot modifica textul, fontul, culorile și dacă vreau pot ajusta și animația, astfel încât să se potrivească perfect cu stilul fiecărui clip.